Salutare dragi prieteni și bine ați venit la un nou cover de cele mele. Hai să strângem și noi 2000 de like-uri la vlogul ăsta în cazul în care vă place. Așa că am găsit aici o firmă din București care pe 4 jetoni de mai ansamblu, tirul meu, remorca mea, să vedem ce ni se oferă ca să lucrăm pentru această firmă. Deci în cazul în care ați apăsat butonul de like pe telefonul, va trebui să mă puneți pe mine la story pe Insta în cazul în care vă place. Unde e numărul de telefon, mă? Aici apelează. Băgăm aici numărul de matriculare ca să vedem domnul ce condiții oferă la un rege al șoferilor care vrea să plece pe tir pe comunitate. Stai așa că băgai 45 de 0. Așa. Fii atent, ăsta e, mă. Ăsta e. Ăsta e! Alo, bună ziua, am văzut anunțul dumneavoastră de pe OLX. Pentru ce nume, vă rog frumos? Căutați șofer de tir pe comunitate, cred. Nu momentan, am ocupat, am două poziții și le-am ocupat. Da? Bine, atunci vă urez o zi bună. Și dumneavoastră, numai bine, sănătate. Asta cred că bă, eu cred că mă cunosc. Cred că te cunosc pe voce. Zici? Hai că încercăm la următorul, dacă e, că Nu mai avem timp. nu mai avem timp. Stai liniștit că poate vine omul mai târziu o leacă. Tot din București încă unul. Băi, e rar crezut. E mult probabil să auzi, coxule, lasă prostiile și vede treaba ta. Că nu angajăm ciumpalăi din ăștia pe tir. 4, 3, 6, 4. Ia. Următorul. Alo, Alo, bună ziua! bună ziua. Am văzut anunțul dumneavoastră de pe OLX. Care anunț? Căutați șofer de tir pentru comunitate, nu? Da? Îmi puteți spune și mie mai multe detalii, vă rog. Care anunț? Cum sună? Prelată, container? Ce? Pe orice, ca să vedem dacă ne înțelegem, să vedem ce e mai bine pentru mine. Spuneți-mi ce vă interesează, ce vreți să știți. Cei mai mulți bani unde sunt? Nu, deja, deci aia am și scris acolo. Dacă mă sunați doar așa că vedeți cu 100 de euro mai mult, n-am făcut nicio brânză. Păi unde se plătește mai bine ca să... Păi dumneavoastră trebuie să-mi spuneți mai întâi care ar fi angajatul dumneavoastră model, ca eu să-mi dau seama ce bani îmi dați și pentru ce muncă. Adică cel mai bun angajat, cum ar trebui să arate în mintea dumneavoastră șoferul de tir. Am trecut în anunț acolo toate detaliile și prețul, salariul, pardon. Da? Ce experiență aveți? La ce ați lucrat? Pe toată Europa? Ați lucrat doar pe anumite țări? Am lucrat pe comunitate Anglia, Germania, Benelux în principiu, cam zona aia am lucrat și tot cam acolo aș vrea să mă întorc. Ce să vă mai întreb? Hai că vă întreb eu până la urmă. De unde sunteți? De unde sunteți? Din Craiova. Ok. Și cât se oferă pe țară? Minim pe economie, nu? Da. Și act în care este specificată valoarea diurnei se oferă, nu? Da, pot să-ți dau, dar nu o să spun de urmă maxim, o să o pun pe aia minim. Acolo dacă e ceva, merge fentată treaba. Nu-mi place. Nu-mi place, am luat țepe multe, am lucrat la multe firme și nu... Da, îmi pare rău că ai luat, ce să zic, că nu e vorba de asta, dar... Na. Păi, am lucrat la vreo 5-6 firme pe România și să rebuiesc dacă am luat toți banii de la vreuna. Dar nici să zici, bă, n-am chefat să muncesc, dar în contract scrie că tu mă ții aici, trebuie să-mi dai diurnă. Păi nu știu dacă, ați avut așa vreodată? Îți dai seama că tot am schimbat șoferi, dar am și pus anunțul la scurt și la obiect. Ce caut, ce nu caut. Tocmai ca să nu ne amărăm zilele unii la alții. Doamne, dar acum pe bune că noi trebuie să fim înțeleși și noi ca oameni, că uite, oameni normali, când merg la muncă, pot să-și bage și medicalul o zi, noi ca șoferi trebuie să fim de piatră.
cât avem program să muncim. Nu? Păi nu. Da. Acum se întâmplă o zi să-mi fie rău. Ai pățit ceva și, da, zic, du-te la muncă. Înțelegi? Da. Dar ăia sunt angajații normali. În weekendurile, nu, când ești acasă, nu ești, tu ești plătit și sâmbătă și duminica că ești acolo. Nu? Ești la dispoziție. Și te plătesc toate că nu muncești. Păi și cât vine diurna pe zi? Păi, 70 de euro. 70 de euro și sâmbătă și duminica. Da. Și cum se merge 24-45 pauzele și recuperările? Da. 70 de euro și cu 500 pe țară, sau cu 500 de euro? Da, 300 de euro ai pe țară în mână, 500 brut. Mi se pare puțin al naibii, că dacă mă duc la 15 ore de 3 ori pe săptămână, asta înseamnă că lucrez, dacă, sau să calculez și dormit în cabină și alea e puțin. Da, bine atunci. Numai bine. Sănătate. Hai să calculăm cât vine. Scrie așa 70 de euro împărțit la 24 de ore. Stai un pic. Nu 70, că mai pune un pic. Plus aia 300, care ar veni, cât ar veni? Stai. Nu, împarte 300 ăia de euro la 30 de zile, ca să vezi cât îți vine pe zi. Împarte 300 la 30 de zile ca să vezi cât îți vine pe zi. Știi? 10 euro. 10 euro. 10 euro și vine 80 cu totul. Stai. Nu 300, 30. nu, 500, împarte 500. 500 la 30. La 30. Ca să vezi cât îți vine. Împărțit la 500, da? Da. 500 împărțit la 30. 500 împărțit la 30. Egal. 16 euro. 16 euro. Hai, spune 15 euro. 15 euro și cu 70 vin 85. 85 de euro pe zi. 85 de euro pe zi. Fă așa, că 85 de euro pe zi. Împarte 85 la 24 de ore. 85 împărțit la 24. 3,5 euro pe oră. Sama bata, mă. Da, vine. 3,5 euro pe oră. Da, nici măcar 4 euro. Mamă, Doamne, băi. Mamă, Doamne, 3 euro jumate pe oră? Da. Cât ești la dispoziție, lucrezi 15 ore pe zi, îți dai seama. Dormi în cabină. Cum mai dormi? Dormi în cabină, că pentru dormit în cabină nu-ți dă nimic. Pentru pază la camion. Nu întrebai ce camioane au, dar cred că nu mă interesează camionul la 3,5 euro pe zi, asta e muncă de necalificat. Nu mă duc pe tir pe comunitate viețile mele. În cazul în care v-a plăcut acest vlog în care puteți afla cam cât ia un șofer de tir pe comunitate, adică nu vă gândiți că ia mare lucru, ia 3,5 euro pe oră. Eu nu o să mă duc, prefer să trag de liză pe la asta prin Anglia pe 19 lire pe oră, lucrez 8 ore și plec acasă, mai am viață pe unde trăit, vă mai fac și un vlog, mai spun un story, vă mai fac o alea, mai una alta. În cazul în care am avut acest, cred că mai degrabă o să lucrez pe România. Și dacă vreți să vedeți cum o să arate vlogul în care sun la o firmă să mă angajez pe România, ca să putem să facem o comparație unde ar fi mai bine să lucrez, pe comunitate sau pe România, împingeți butonul de like, puteți tot, vreau să băgați și mie follow pe Insta și follow pe pagina Adrian Cox, inclusiv pe TikTok, aveți tot ce trebuie în descriere. V-am pupat și vă doresc o zi minunată. GoPro stop recording. GoPro stop recording. Tu să înțelegi că ăsta e bine? GoPro stop recording. Eu lucram înainte, fii atentă. Eu lucram înainte pe 1700 pe lună. Deci acum că se oferă 70, totul e mult. Înțelegi? Față de ce lucram eu înainte. Și ei au pretenția ca în banii ăia să lucrez numai full. Deci Păi să tragi de tine la Dumnezeu și înapoi. Le stai la dispoziție, normal. Să tragi la tine atâta timp cât tragi de tine atâta timp cât ai program până la Dumnezeu și înapoi. Exact. Știi? Normal. Și dacă stai să calculezi 24 și cât mai degrabă calculezi pauza. Cât poți stai în pauză decât să calculezi cât poți să muncești, că e mult mai simplu. Stai 24 de ore în pauză, Da. la o săptămână, după aia stai 45, după aia stai 45 plus recuperezi pauza de la 24, stai 60 ceva, nu știu cât vine exact. E mult, bă, e mult de muncă, bă. E sclavia modernă, să nebunesc. Sclavie modernă, mai bine mă duc pe țară, cred că, da? O să sun să vedem ce oferte sunt pe țară.
Vezi că nu s-a închis. Da. Stimă, Nană, vă doresc o zi minunată și să spunem nu drogurilor. V-am pupat.